Și vedeți bine. Au. Frate, băi. Au. Este popușoare, am dat o alunecare pe cinste, frate. Da. Iubește țintele, dar... Uite. O să arătăm niște capodope. Cum era jocul acela care l-am făcut tot eu. Așa, jocul acela. La bomba aceea când a dat atunci apoi de mine. Și eu sunt tot un artist care acest film o să-l postăm pe Facebook cumva sau îl postăm așa pe YouTube. Și o să fie grozav la cumva, așa. Și aici o flănie și eu te amintești de mama ta. Și mama care este acolo. Avem. Și uitați. Vedeți aici frunza s-a băgat în lentilă. O să dau una frunză. Și vedeți, uite. Sau ceva, îi mulțumesc că mi-a dus așa ceva. Uite, scârs, de fapt, vedeți, albastru scârt. Și vom arăta, vedeți, iarbă multă, eu vezi copii acolo mai mare, că crescut mai mare, să fie clar. Deci, de asemenea, știți? Și să aducem aminte la anumite semne. Cumva, așa ceva. Și mergem prin păpușuri cumva ca să amintească ceva mai frumos la minte. Cum vedeți, fumul, ca un ceas să dai fumul, grăbește aici. Pădurea e frumoasă și dealul e frumos. Cum ați spus și pădurea care a fost noi, chiar din Petricani. Că suntem din Neamț, cumva, și uitați țolice. Asta e o marcă faină, de-ar fi faină. Noi am luat-o pe acolo prin țolici și am ajuns, uite așa, am luat-o pe acolo, așa, am ajuns pe acolo, așa, am luat-o prin drumul pe am luat-o la munte pe acolo și am ajuns pe partea cealaltă, de fapt. Aoleu, ce-i aminte, frate? Ce? Uite casa. Fai. Uite, dacă luăm pe aici, așa, ajung pe acolo, așa, mergem pe acolo și așa ajungeam pe acolo. Acolo e casa lui Iustin. Da. Și Iustin este după casa la acest care îl cheamă Nicușor, o casă faină, care am fost pe și am văzut casa asta, a mea, se vede un pic asta, casa mea și asta e casa care îl cheamă Nicușor. Care Nicușor, i-am văzut casa de pe deal când am fost, vedeți dealul? Și de pe dealul acela, după casa Nicușor este uliță. De acolo, ulița aceea, o luat pe acolo pe la Iustin, o luat după bunica lui Iustin. De aici, uite așa, o iei prin grădină și ajungi la... și se poate vedea ăsta, ulița. Se poate vedea ulița. Așa, o iei pe acolo, e așa... și ai ajuns. Deci trebuie să mergi prin o gradă la
la mătușă sau bunica lui Iostin. Ba, nu? Și curve faine. Înțeleg ceva mai fund, dar o să înțeleg mai multe decizii aproximativ. Uitați capcana mea a luat-o de unde se putea. Vreau să vă arăt toți ăștia. Uite capcana mea, cum v-a arătat. Așa. Nu mă atingeți de nimică. Așa. O luăm pe aici, peste gar. O luăm tot înainte pe aici, pe la... Casa vântuită. Așa. Vă arătăm pe aici, veniți, veniți, veniți. Veniți, veniți. Veniți, veniți, veniți. O luăm așa. Pe aici. Așa, luăm tot înainte. Înainte, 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 înainte. Și o să ajungem într-un loc care nu voi. Așa, înainte, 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 înainte. Și uitați capcana mea. O vedeți? A luat-o de unde veniți. Nu credeți că am făcut altă capcană, că n-am alt lanț. Și asta este, am doar un bățat ăsta. Și mai am una asta de pui, mai am una, dar n-am pui cu ea. Dar nu credeți că, uite, vedeți că e la fel? Și mama e acolo. De la mama mea știați că am conjurat. Și uitați! Vedeți gardul? Casa vântuită. Așa la iar cum a fost. Așa l-am înainte. O luăm fuga. Hai, o luăm fuga. A luat-o. Au, și un... Au. Uite-te pe mama. Aoleu. De ce mă doare, fratele, mama? Mi-a luat să crezi, cred că nu? Nu. Și cu aceste decizii, uitați, capcana mea și același copac și mama mea. Iar de mama mea știați, uite dealul, cum l-ați văzut de acolo. Și uitați, să vedeți ceva care vă trezește la minte, ca să vedeți că pe aici s-am înconjurat. Să vedeți. Mai întâi o să vedeți acum o să vedeți, îmi place așa, vedeți că o să mai întalinate care face o minate. Și vedeți pe unde cum era, pe unde era. Vedeți dealul așa cum ați văzut. Vedeți ce am luat-o până au deci, vedeți. Și asta va fi un moment de decizie. Și uitați. Hai la wc ca să facem pipi și caca. Treabă mare și treabă mică, că numai aterică și numai asta de mâine frate. Și ți-o așa zi, bă, tare, nu mai știi artă. Aparatul. Da. Așa. Da. O să vă arătăm ceva fain, extraordinar. Cum se zic? Și o să avem, mai este puțin și cum pietre sunt, da. Uite, vedeți că era înconjur, de 4 ore înconjur. Deci, și vedeți spine, vedeți. Aia, unde?
lasă că le-am pierdut. Asta vrea să mă îndrează. Just.